Astăzi vom călători într-o gaură neagră. Nu va fi foarte confortabil, dar va fi destul de distractiv. Acum, în primul rând, din punct de vedere matematic, orice poate să se transforme într-o gaură neagră dacă l-ai comprimat într-un spațiu suficient de mic. Așa este. Tu, eu, camera care filmează. Orice obiect din univers are ceva cunoscut, drept o rază Schwarzschild. Un spațiu minuscul care, dacă ai comprima întreaga masă a obiectului în aceasta, densitatea lui va fi atât de mare, iar forța gravitațională va fi atât de puternică, încât nici măcar lumina nu ar putea să-i scape. Ai avea o gaură neagră. Dacă ai comprima muntele Everest în ceva mai mic de 1 nanometru, ai avea o gaură neagră. Și dacă ai comprima întregul Pământ în ceva de mărimea unei alune, ai avea o gaură neagră. Dar, din fericire pentru noi, nu există nicio modalitate de a comprima muntele Everest sau Pământul în ceva atât de mic. Dar o stea mult mai mare ca soarele nostru are o rază Schwarzschild mult mai mare și când rămâne fără combustibil și nu se mai poate menține suficient de fierbinte, se răbușește într-un singur, infinit de mic punct, cunoscut ca și o singularitate. Densitatea ei va fi infinită, așa că forța gravitațională va fi atât de puternică încât nimic nu i-ar putea scăpa, nici măcar lumina. Dar destul despre cum se formează găurile negre. Hai să sărim într-una. Prima întrebare. Cum ar arăta din afară? Ei bine, știm că câmpurile gravitaționale curbează spațiul și timpul. Stelele din spatele nostru vor apărea de fapt în poziții diferite de pe Pământ, deoarece câmpul gravitațional al Soarelui curbează lumina provenită de la aceste stele. Când vine vorba de câmpurile gravitaționale a unor obiecte mult mai mari, precum galaxii întregi sau o gaură neagră, efectul acesta este și mai ciudat. Lumina provenind de la obiectele din spatele lor este distorsionată semnificativ, provocând pete și dâre. Așa cum se vede de pe Pământ, galaxia albastră din spatele galaxiei roșii este complet distorsionată, ca într-o casă a oglinzilor. Așa că, în loc să apară așa cum este, arată ca un inel, o dâră împrejmuind întreaga galaxie roșie. Acesta este cunoscut drept efectul de lentilă gravitațională. Acum priviți această simulare a unei găuri negre cu o galaxie milioane de ani în lumină în spatele ei. Galaxia nu este în pericol de a fi atrasă de gaura neagră, dar lumina care vine dinspre ea, cu siguranță este. Acum priviți o demonstrație foarte interesantă. Ce-ar fi dacă Pământul ar orbita în jurul unei găuri negre? Privind din afară, Pământul arată normal la început, dar imediat ce trece în spatele găurii negre, câmpul gravitațional al acesteia ar strâmba lumina reflectată de către Pământ, producând asta. De dragul simplității, hai să sărim într-o gaură neagră simplă, una care nu are vreo încărcătură și nu se mișcă. Și, de asemenea, nu atrage materie. Deci este pur și simplu acolo, singură. Cu cât ne apropiem mai mult, cu atât distorsiunea cerului crește din ce în ce mai mult. O porțiune din ce în ce mai mare a razei vizuale în fața noastră ar fi umplută de întuneric. În acest punct, când jumătate din raza noastră vizuală a fost înghițită de întuneric, am ajuns în sfera fotonică. Din acest punct, lumina nu va fi neapărat atrasă în gaură neagră, dar nici nu poate să îi scape. În schimb, în acest punct magic al spațiului, lumina, fotonii, pot să orbiteze în jurul găurii negre. Dacă te-ai opri aici și te-ai uita într-o parte, teoretic ai putea să-ți vezi spatele capului, deoarece lumina reflectată de capul tău ar călători în jurul sferei găurii negre, înapoi în fața ta. Un câmp gravitațional nu doar îndoaie spațiul, ci și timpul. Aici, pe Pământ, nu avem de ce să ne temem. Dar lângă o gaură neagră, gravitația ar fi atât de puternică încât, dacă un observator stând în afară și privindu-te sărind în ea, ar vedea ceva chiar ciudat. Nu te-ar vedea cum ai fi subt repede în gaură. În schimb, ți-ar vedea apropierea devenind din ce în ce mai lentă, până vei ajunge la un punct cunoscut ca orizontul evenimentelor. Este în acest punct unde lumina nu mai poate scăpa. Și așa, cu o persoană privindu-te căzând în gaură, aici călătoria ta se va sfârși. Ai părea înghețat în spațiu, lumina radiind din corpul tău va deveni din ce în ce mai roșiatică, până când vei dispărea. Nu te-ar vedea trecând orizontul evenimentelor. Dar pentru tine, desigur, totul va părea normal. Vei continua trecerea orizontului, acum, către inevitabila ta moarte. În timp ce continui să te apropii de singularitatea găurii negre,
Viziunea ta asupra Universului se va comprima într-un punct din ce în ce mai mic în spatele tău. Dacă gaura neagră în care sărim este suficient de mare, călătoria ar fi destul de confortabilă la orizontul evenimentelor. Știm că nu ne vom mai întoarce și că viețile noastre s-au cam terminat, dar ne-ar lua ore să ajungem într-un punct unde totul ar începe să ne doară. De ce ar durea? Ei bine, cu cât te apropii mai mult de singularitate, cu atât diferența atracției gravitaționale este mai semnificativă. Așadar, părți din tine care ar fi mai aproape de singularitate ar fi trase cu mai multă forță decât cele mai depărtate și întregul tău corp ar fi întins către singularitate. Efectul ar fi atât de incredibil încât oamenii de știință l-au numit spaghetificare. Odată ajuns în acest punct, ai fi mort. Moleculele tale ar fi rupte și întinse violent, iar când ai ajunge la singularitate, ei bine, nu știm ce s-ar întâmpla aici. Probabil moleculele tale ar dispărea complet, violând toate legile fizicii, sau poate că ar reapărea altundeva în univers. Se crede că o gaură neagră în mișcare chiar ar putea crea ceva numit o gaură de vierme, o modalitate de tranziționare prin spațiu mai rapidă decât lumina, nu prin violarea legilor științei, dar prin profitarea dimensiunilor universului. De exemplu, dacă aș vrea să ajung din punctul ăsta în punctul ăsta, ar trebui să parcurg distanța. Dar teoretic, o gaură de vierme poate să facă o nebunie de genul ăsta. Acum, cele două puncte sunt chiar unele lângă altele și poți călători între ele aproape instantaneu. Dar toate astea sunt niște teorii. Multe alte informații vor fi aflate în viitor. Tot ce trebuie să facem este să nu ne oprim din a ne pune întrebări.